Da, am dat traseul pe jos și noi de aici urmăm circuitul Cetățile Ponorului. Mai avem 3 km. Și Robert a obosit, e care e ghiozdanul? Moșneagul. Hai că după urcare urmează și coborâre. Haină prin pădure. Da, la prima mea ieșire, așa. Hai că am găsit și trecerea prin apă. Și acolo în față, printre copaci, într-un luminiș, așa se vede deja glăvoiul. Prânzul e numai un langoș. Da, se pune. Langoș și ceva toxic. Cam așa se prezintă glăvoiul. Dragilor, astea sunt bețe de buget. Mai apar și eu la față că de când am plecat, nu m-ați văzut. Cred că v-a fost foarte dor de mine. Neața bună! Salutare, salutare! Aici dubițarii motocicliști de la Lucifer Videographer, Robert Și Iasmina. și vă spunem bună dimineața de la ora 12:30. Abia acum am reușit să filmăm ceva. Am reușit să edităm de dimineață Am luat micul dejun. și suntem în Padiș, în Munții Apuseni. Deja a treia zi pe drum. Suntem în teste, combinația de trio, adică dubiță, remorcă plus transalp. Și o să ne îndreptăm de mâine încolo undeva spre nordul țării. Dar până atunci, astăzi fiind duminică, 29 iunie, Da. am ales să mai facem o zi de pauză, dar în același timp să ne mișcăm picioarele. Unde mergem? La Poiana Ponor și Glăvoi. Să Până- căutăm niște plăcinte. Până acolo vreo 4,2 km, dacă ne arată bine, Dus întors vreo 8:30. 8:30-9, cam așa. Noi acasă pe oraș, în ultimele zile făceam plimbări așa de 6-7 km, mi s-a părut ok. Da. Să vedem cum e și pe pădure când facem sus-jos. Hai, să mergem. Adunăm panou de la EcoFlow, de fapt panoul Aferi, dar îl folosesc la stația mea EcoFlow Delta 2. Închidem mașina, toate îs legate și pornim la drum. În jurul nostru, plin de lume pe aici. Deja cam încep să se adune, mulți sunt de vineri sau de sâmbătă pe aici. Vremea e foarte faină. Seara a bătut cam tare vântul. Dați la schi. Și da, hai să ne pornim la drum și vă arătăm cadre de pe traseu. Da, am dat traseul pe jos, o oră și 4 minute, 4,2 km, am dat până la ceva terasă din asta, din Glăvoi. Ne mergem să căutăm o plăcintă sau ceva. Și ne întoarcem înapoi, tot pe același traseu. În principiu, da, ieri ziceam că s-ar putea să facem o buclă și să venim înapoi pe drumul mare, pe asfalt, Dar mi-a dat aproape 12 km, nu știu de ce. ceea ce e Nu mult, știu. de la 8,4 să faci 12,5. Mai întrebăm pe acolo lumea, poate ne ghidează, ne spune, poate nu e ok, poate mi-a băgat altfel. Au cerut pe ale mie, în pădure. Da, uite ce fain e poienița asta aici deja. Nu știu cât timp e drum. După aia cred că devine potecă. Da, N-am fost niciodată, să vedem cum da, e. cam nu foarte mult, după aia ieși în Poiana Ponor. Da, este și Zbucu Ponor, dar nu vrem să deviem, că ar fi 1,5 km aproximativ de deviat. Da, ar fi vreo 2,5 dus întors. Plus ce vrei să faci, na, Ne ajunge atât. e ok. Suntem mai la început de drum cu mersul pe jos. N-am mai făcut asta de foarte mulți ani. Și noi de aici urmăm circuitul Cetățile Ponorului. Urmăm triunghiul roșu. Mai avem 3 km. Și Robert a obosit, e care e ghiozdanul? Hai că greu a trecut, 1,2 am făcut deja. Avem și prima pantă care ne pune la încercare. Hai că după urcare urmează și coborâre. Haină prin pădure, destul de abruptă. După multe coborâri,
Am ajuns în vale. Avem și prima trecere printr-un pâriaș mic. Frumoase scărările astea așa prin pădure. Nu mai avem mult și o să ajungem și la ceva poieniță, mai exact în Poiana Ponor. Am ajuns la intersecția unde vă spuneam că dacă noi continuăm în dreapta, mergem la Izbucul Ponor, unde nu vrem să mergem acum. Și o să facem stânga, continuăm pe Triunghiul Roșu. Spre Poiana Ponor, Glăvoi. Hai! Moșneagul! Ce frumos e, dar nu cred, eu zic că mai e un traseu, cum au ajuns oamenii, că noi n-am văzut pe nimeni în fața noastră și nu e la distanță mare. Păi nu, măcar fost în fața noastră, nu știu. Că și tinerii aia doi ai văzut de acolo din Poiana, au luat o dreaptă și nu au luat o stânga. Poate știu o scurtătură. Sau un traseu mai lejer, fără să urci să cobori. Da, la prima mea ieșire așa, mai, cum să zic tu, că nu știu, nu găsesc cuvintele. Hai, reală. Și mai serioasă. Da, bine. Cât ai avut pulsul? Cât zicea ceasul? Pe acolo unde m-am chinuit, 105-6 mă arăta. Da, eu recunosc, eu am fost crescută la bloc, toată copilăria numai la oraș, cum s-ar spune. Și acum Robert vrea să facă din mine zi. Mă, niciodată nu e prea târziu pentru nimic. Toate au un început. Noi venim din direcția asta, Triunghiul Roșu. E acolo pe pomul ăla și ne arată că urcăm, dar noi nu mai vrem să ajungem acolo, că pe noi ne interesează Glăvoi, care e încolo. Deci trebuie să trecem undeva apa și să continuăm încolo. Hai că am găsit și trecerea prin apă. Ne ajutați de niște pietre. Ai, mă trage curul în sus. În jos? În jos, scuze. Ce avem în spatele Iasminei? Poiana Ponor. În toată splendoarea ei. Și acolo în față, printre copaci, într-un luminiș, așa se vede deja Glăvoiul. Marulote, mașini, e plin aici. Aici găsești de toate. Parcă e un pic și prea comercial pentru gustul meu. Uitați aici cât e WC-ul public de mare. Tot ce vedeți, puncte albe, toate astea sunt șervețele. De la Pișu în Caca. Tot. Prânzul e numai un langoș. Langoș și ceva toxic. O gură de cola. După tura asta, mere. Un pic de energie. Acum stăm să ne gândim dacă să urcăm înapoi tot drumul ăla sau să o luăm pe calea de acces auto. Adevărul că scuroasă și cum e încolo. Da, și mai lejer, clar, nu mai ai urcările alea turbate din pădure. Atât dacă te plimbi mai mult. Nu știu, întrebăm mai ca idee să vedem. Cam 2 ore ar fi de mers pe jos înapoi. 2 ore, 2 ore jumate. Cam așa se prezintă Glăvoiul. Văzut de pe drumul de mașină. Este loc suficient aici să vii să stai. E fain. Fain, dar acum hai să mai pedalăm un pic din picioare. Până acum avem aproape 6 km. Și noi când am dat atunci pe hartă cât aveam? 4,2. Ceva ciudat, că da, pe Maps ne dea 4,2 și la Iasmina pe ceas ce monitorizează acolo câți kilometri facem e 5,4. Un pic mare diferența de 1,2 km. Nu contează. Ideea e că mergem. Ia ce trafic e aici. Uite acolo câtă lume vine. E duminică astăzi. Venim de încolo, aproape jumătate de oră cam. Asta e drumul principal ce duce sus la intersecția aia. Și acum am văzut că aici este un traseu ce taie și duce sus, acolo se vede balustrada. Deci chestia asta aici, eu zic că e cel puțin 1 kilometru, 200-300 de metri, cam așa, scurtăm. Hai să beau o gură de cola dacă tot ne-am oprit.
Și să mai duce lumea încolo, uite. Tot aia fac și ei. Stați să vă zic, până acum avem 7 km 35. Dragilor, astea sunt bețe de buget. Asta că ajungem noi la un Decathlon sau ceva și lumea cu 60 de lei. Pe mine mă doare un pic sub genunchi, în partea stângă, dar nu-i durerea aia ce am avut eu probleme cu bicicleta chiar în mijlocul rotulei, ci sub rotulă undeva aici. Începe ceva, nu știu, ori l-am întins, ori ceva nu-i place. Și avem 7 km jumate. Și acolo jos avem oițe. Mamă, dar câte îs. Mai apar și eu la față că de când am plecat, nu m-ați văzut. Cred că v-a fost foarte dor de mine. Cu siguranță. Ce vrei, poză? Faci la moto poză. Am ajuns la drumul principal, aici a fost ultima urcare, acum de vreo 200-300 de metri. A început să bată pulsul, simțeam în cap deja. Și am găsit o tablă acolo pe pom, ne zice Padiș o oră. Problema e că a început să mă doare genunchiul, sub genunchi. Și nu știu ce e chestia aia. Mi-am tras sufletul acolo un pic, vreo 5 minute. Alt om acum. Aici pe drept, suntem șmecheri. Și mai avem, cât ziceam, în jur de vreo 4 km. Și deja avem făcuți 8, ceva, conform ceasului Iasminei. Mai avem 2 km jumate. Și am intrat pe o mică scurtătură iară pe aici prin pădure. Hai ce frumos e. Am trecut de borna de 10 km. Mai avem 2 sau 2,2, ceva de genul. Deci, cum am zis dimineața, că dacă facem bucla completă, avem cam 12,5 km. Și uite că atâta se adună. Mai avem foarte puțin și mi s-a alăturat un coechipier. Vine și el cu noi la plimbare. Am ajuns la Dubiță și motor imediat și ne-am oprit aici la doamna și am luat sirop de afine. De acum la doamna vecină, nu mai la Da. mătușa Maria sau cum e la... Nu mai știu cum îi zice acum la doamna aici. E vis-a-vis de noi, cum stăm noi jos. Și am luat sirop de afine. Așa aici 15 lei. Și am lăsat la doamnă 20. Bine, dar ideea e că au zis că ăsta zice chiar e din pădure de aici. Da. Mi poftă un pic cu apă minerală. După drumeția Deci asta. cât e totalul? 13,1 km per total. L-am și oprit. Stai că-ți spun exact. 13,5. Hai că e bine. Mama mea mai a revenit, nu mă mai doare nici genunchiul și pulsul mi s-a reglat și tot. Aia, da. În timp, așa. Lumea au plecat de aici. Am întâlnit pe drum cu motoriști din Arad, cu dubițari din Arad. Un pic am ieșit și noi pe drum, pe jos, cât am cupat, vreo 2 km jumate, 3. Da. Și numai claxonați am fost. Da. Mai poate omul ieși în lume. Da. Am rămas cu astea, dubița cu numere de Germania, noi și tineretul din Bihor. Rest, totul nu a plecat de aici. Hai că după asemenea tură avem nevoie de un duș. Bineînțeles, cu dușul de la Flextail cu Tiny Shower. Link în descriere, Luții 15 pentru 15% reducere. Improvizație, dar a făcut treabă setup-ul meu de duș. Cina este gata. Am făcut cealaltă tură de 4 mici. Ieri am făcut prima jumătate de 4, iar astăzi a doua jumătate. Simplu, numai mici cu o ceapă verde și cu ceva pâine rămasă ce am cumpărat din răchițele direct de la brutărie. Încheiem și ziua 3, nu? Exact, tot de aici din Apuseni, 29 iunie. Abia ne mișcăm. Nu mai pot ce mă dor picioarele, fraților. Hai că a fost fain, nu? Dubița a stat, motorul a stat, dar noi am băgat ca lumea. am băgat. A Dar fost. mâine bagă dubița. Mâine bagă Dubița, nu știu unde, să coborâm de aici din Padiș și vedem, nu mare lucru. Da. Mulțumim frumos că ne-ați urmărit. Uai, uite cine e acolo. Uai, ce bine. Ultimele raze de soare, cred că în maxim o oră apune. Nu uitați să ne dați un like, comment, subscribe sau devină membru. Mulțumim lui Ildiko Hart pentru că e ultimul nostru membru abonat. Mulțumim și buy me a coffee, cumpărați-mi o cafea să ne cumpărăm Lucruri de ale gurului. de ale gurului.
ale gurii și de cafea. Mulțumim! Ceau! Ciao, ciao, ciao! Oh.